Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din All The Mod 10. De la episodul trecut și până acum mi-am făcut exact ce am zis că o să-mi fac, anume o pereche de freerunners upgradați cu armură, ca nu de alta, dar în momentul în care pic cu jetpack-ul să nu mai am stres că o să-mi iau damage-ul propriu-zis, o să-mi consume mai multă energie în funcție de la ce înălțime o să cad. În episodul ăsta, că tot mi-am asigurat eu obținerea resurselor destul de ușoară, mi-aș dori să ne jucăm cu două moduri și să aplic un al treilea plan pentru a-mi putea genera mult mai eficient energia. Inițial o să vreau să ne jucăm noi cu modul Just Dire Things, un mod făcut de nenea Dire's 20, ce a făcut spre exemplu și modul Laser IO. Deci din start, când am auzit că modul ăsta e făcut de el, am zis clar o să fie unul tare și chiar așa și este. Bine, nu știu eu exact toate detaliile din versiunea actuală a modului, o să ne introducem un picuț în ce poate de fapt modul ăsta, pentru că odată la mână nici nu avem acces la tot ce ne poate da modul ăsta și totodată nu o să intru eu atât de mult în detalii, pentru că până la urmă ormei de asta și-a făcut el videoclipurile în care a explicat fiecare lucru despre fiecare item ce este aici. Dacă dăm aici o bifă că știm în ce ne băgăm, o să ni se deschidă quest line-ul pentru Primal Gel. Cum să explic eu foarte pe scurt, Primal Gel-ul ăsta este o nouă metodă de crafting, pot să spun, mai mult e o convertire din iteme în alte iteme, adică din iteme vanilla în itemele adăugate de către Dire's 20 în modul ăsta, pentru a-ți ușura foarte mult viața. Bine, mai mult modul e făcut pentru el în sine, lucruri ce a vrut să le adauge în Minecraft în felul lui. Și sunt extrem de tari lucrurile astea. Un astfel de Primal Gel se face cu clay, rotten flesh, dirt și sugar. Dăm și quest-ul, că nu de alta, dar o să vreau și bucata pe care mi-o oferă el. Iar acum îmi dă mie explicații cum aș putea obține Primal Coal și Fericor, nu știu dacă citesc bine, în felul următor. Vreau un bloc de iron și un bloc de cărbune, doar pentru demonstrație, și o să lăsăm să-și facă treaba. Punem Primal Gel-ul jos și, cum s-a văzut și în imaginea mai devreme, de ce apare asta așa acum? Dacă punem pe lângă blocul ăsta un bloc de cărbune, ușor, ușor, dacă ne uităm noi la el, ar trebui ca respectivul gel să se întindă peste cărbunele ăsta. Nu știu de ce mă face să cred, așa cum apare pe el, să dai cu rotten flesh sau sugar, acum e nevoie de un mic fuel, nu? Da, ok, deci acum este nevoie să dai cu ceva pe el încât să funcționeze. Și acum să vede exact cum gelul ăsta se întinde pe blocul de cărbune. La fel o să facă și dacă dai pe un bloc de iron. Ușor, ușor o să înceapă să se întindă respectivul gel pe fier. Acum e doar un joc al răbdării, trebuie să lăsăm să se transforme în cristale de feric or, nu știu, eu le văd ca niște cristale, și raw primal coal. O să fac eu leacă o tocană de moduri când vine vorba de explicații, dar nu știu dacă am apucat să mă plâng eu până acum de faptul că în versiunea actuală n-avem încă Tinker's Construct, dar s-ar părea că un mod a apărut ce cam ține locul Tinker's Construct-ului, în sensul în care îți poți crea diferite iteme din părți, doar că scoate complicația de element prin care trebuie să faci fel și fel de mese ca să le poți asambla. Îți adaugă posibilitatea să faci niște template-uri sau blueprint-uri. Template-urile o să le asemăn cu, pot să spun, smelting-ul din Tinkers, la modul că există casturile de gold pe care toți le știm sau casturile de clay adăugate de la 1.10 în sus, dacă nu mă înșel, ce se consumă după o folosință, pe când alea de gold îți rămân mereu. Așa și astea, există template-urile de lemn, ce le folosești odată și s-au consumat, și mai există și blueprint-urile ce le poți folosi la infinit. Un template de genul ăsta se face cu un cuțit, un stone anvil și un buștean. Încă n-am văzut exact cum e procesul, dar s-ar părea că procesul ăsta a trecut până o tonă de schimbări până la versiunea actuală în care trebuie să faci neapărat asta. Deci, cum să face un stone anvil? Orice fel de 3 cobblestone și aici, orice fel de dirt. Mai departe, cum aș putea să fac eu un cuțit? Deci, ne trebuie niște crude rod parts care să fac cu un băț, orice fel de cobblestone și orice fel de dirt. Și cu un băț de genul ăsta și un cobblestone facem un crude knife. Acum o să asum eu că dacă te pun pe tine jos și vin cu un cuțit, da, o să-mi dea 6 astfel de template board.
Cum am spus, eu nu o să vreau să folosesc template-urile, deoarece nu are rost. Sunt deja într-un punct destul de avansat încât să-mi pot face blueprint-uri, ce se fac foarte simplu, cu 4 paper și un blue dye. Și cu asta avem 48 de blueprint-uri. Cred că o să fie mai mult decât e nevoie aici, că nu cred că astea sunt 48, dar mă rog. Astea putem să le craftăm noi în fel și fel de blueprint-uri pentru anumite elemente ce o să fie necesare pentru a putea necrafta o armă sau armură. Spre exemplu, ce să ne facem noi ar fi, cred că, bine un târnăcop. Deci o să vreau neapărat un tool rod blueprint, ce s-ar face în felul ăsta, dacă am înțeles eu bine. Și acum cu ăsta, dacă ne uităm noi cu respectivul blueprint și două materiale, putem să ne facem diferite roduri. Mie aici îmi arată să pot să fac un rod de lemn normal din băț, dar o să vreau să fac un pas mai în față și să încerc chestia asta. Să fac un stone rod. Ca idee, eu acum fac o mică introducere în modul ăsta ca să știu pe parcurs, în mod pe curile viitoare, când o să mai vină vorba de modul Silent Gear și nu o să avem Tinkers, să pot să intru extrem de lejer în el. Dacă fac eu un târnăcop simplu din vanilla, s-ar părea că dacă îl trec o dată prin crafting, o să-mi dea un târnăcop de piatră din Silent Gear, el fiind asamblat dintr-un rod de lemn și un cap de târnăcop din piatră. Și acum eu, dacă vin cu tine în crafting și cu tine, pot să schimb bățul de lemn cu un băț de piatră. Ce nasol la modul ăsta față de Tinkers este că trebuie să vezi toate chestiile astea într-un singur inventar, adică al tău. Nu mai poți să ai, spre exemplu, tool station-ul care îți dă informații segmentat. Aici pur și simplu toate sunt puse la grămadă, mai ales faptul că, după cum se vede, când dau control, îmi arată o tonă de informații în descrierea itemului, ca și taguri. Pe mine mă enervează asta, trebuie să văd cum naiba scot norocitele de taguri. O să ne uităm noi acum, spre exemplu, la durabilitate. De la 131 o să treacă el la 131, doar atâta. Cred că durabilitatea totuși o să fie dată de către căpățâna târnăcopului, nu de către băț. În cazul ăsta, hai să facem de demonstrație un astfel de târnăcop. Aș fi atent că mi-o dă pasta înapoi, interesant. Și să facem noi un blueprint pentru un cap de târnăcop. Și o să-mi doresc eu, spre exemplu, să-l fac din fier. Cum fac asta? Ok, deci cu 3 lingouri pot să-mi fac, cred că chiar oriunde, nu? Da, e shapeless. Deci, în teorie, aș putea să fac chestia asta până și la mine în inventar. Ne facem un cap de târnăcop din fier. Și dacă vin eu cu ăsta și cu ăsta, aș putea să schimb capul de târnăcop, să-l fac direct de fier, încât acum de la durabilitate 131 trece la 250. Evident, sunt mult mai multe statistici de care trebuie să țin cont, pentru că, la fel ca și Tinkers-ul, modul ăsta îți permite să faci cumva level pe el, din câte am înțeles, bonusuri în funcție de ce materiale folosești, mining speed, mining level și totodată ce unealta este direct din Silent Gear nu se poate sparge, poate fi reparată cu materialul din care este făcută sau eventual cred că poate să fie pus și cumva un auto repair. Procesul ăsta poate fi dus foarte la extrem cu fel și fel de materiale, din câte am văzut pot să fac până și unelte din refined obsidian cu chestia asta și ar fi fost într-un fel mai bine să o fac, adică dacă vin eu cu ăstea 3 ce mi-au mai rămas doar de test pot să-mi fac eu un cap de târnăcop? Da, deci ar fi fost mult mai bine să fi făcut chestia asta decât să fi făcut târnăcopul meu din refined obsidian normal, dar asta este acum. Pentru că o mare diferență o face că ăstea pot fi enchantate, pe când ălea din Tinkers primeai enchanturile odată ce tu puneai anumite obiecte pe ele. Spre exemplu, Fortune când puneai lapis, Haste când puneai redstone și tot așa. Pe ăsta, pur și simplu pot să le enchantezi direct cu enchanturile vanilla, dacă nu mă înșel. Dacă vin eu aici, da, pot să le enchantezi direct cu Unbreaking 3. Și într-un fel îmi place conceptul ăsta, dar parcă îmi și displace faptul că înainte în Tinkers era ceva mai unic. Acum că poți pune enchanturile normale din vanilla, e avantajos, dar în același timp un concept deja cam expirat. Eu acum, ca să nu stau cu fel și fel de blueprint-uri prin inventar, ci că pot să-mi fac un blueprint book. Orice fel de ul, o carte și un gold. Și în felul ăsta, nu știu exact, ok, chiar mă întrebam cum pot să accesez cartea asta. Este selectat blueprint-ul pentru pickaxe. Dacă fac în felul ăsta, îmi dă direct, dar dacă folosesc Z și C, nu știu dacă exact pe carte, așa, exact pe carte, pot să dau cycle între respectivele blueprint-uri. Și acum, spre exemplu, pot să fac asta și îmi dă un rod. Ingenios, n-am ce spune.
o să-mi doresc eu să facem înapoi un salt înspre Just Dire Things și să explic niște concepte destul de importante. Ce face modul ăsta atât de tare? Avem cărbunele propriu-zis, care ăsta, dacă ne uităm noi, are putere de ardere de 96.000 față de un cărbune normal. Bine, stai să verific dacă e doar unul. Nu, ok, deci doar unul are atâta, pe când un cărbune normal are 32.000, deci de 3 ori mai mult. Nu contează dacă tu spargi minereul ăsta cu Fortune, pentru că mereu o să ai șansa de a primi 3 sau 4. Deci nu mai mult, nu mai puțin. 3 sau 4. E complet după noroc. Și gândindu-te, este un trade bun, având în vedere că tu dai un bloc întreg de fier și să obții maxim 4 lingouri, eu zic că da, pentru că modul Just Dire Things poate să adauge niște chestii extrem de foarte tari. Hai să fie un târnăcop, pentru că sunt mult mai multe concepte ce ar merita explicate la un târnăcop. Apasă V ca să-l activezi sau dezactivezi. Adică, spre exemplu, dacă ne uităm, strălucește așa un picuț și dacă apăs V, mi s-a dat disable, dar nu știu de ce mi s-a deschis și inventarul ăsta. Înseamnă că am niște conflicte de butoane. Acum vrea? Perfect. Deci vedem cum se schimbă în modul de activat sau dezactivat și ce face chestia asta. Dacă dăm shift click parcă, momentan nu are el niciun fel de adăugare, dar putem să punem câteva upgrade-uri. Eu acum nu știu exact cum funcționează partea asta, deoarece în versiunile anterioare la care eu m-am uitat, târnăcopul ăsta venea direct cu upgrade-urile preinstalate. Deci hai să descoperim acum cum se face. Ne trebuie un upgrade blank, ce se face din mai mult fericor. Evident că nu se putea altfel. Și inteligența de mine n-a putut să pună astea de dinainte ca să nu mai aștepte după ele. Mă bucur măcar că ăsta trebuie să-i dai o singură bucată de Rotten Flesh, după care funcționează. Mă gândeam că odată la ceva timp o să aibă nevoie, dar pare să că nu. Sunt curios, cum funcționează acum treaba asta? Trebuie craftat? Nu. Și deci că ăstea se aplică pe unelte folosindu-te de un smithing table? Da mă, fii atent! Interesant de incorporare cu o mecanică vanilla, ar fi tare dacă aș putea să și scot acum respectivul upgrade, dar mă îndoiesc. Chiar nu știu. Mă rog, am făcut noi un târnăcop care acum, dacă ne uităm în el, are abilitatea de ore miner. În felul ăsta este oprită și așa este pornită, pentru că poți să oprești cu totul unealta încât să nu-ți aplice niciun fel de efect, sau când este ea pornită, poți să selectezi ce abilități ai vrea să fie active, pentru că, din nou, ăsta e doar unul din ele. Pot să pun o multitudine, nu știu exact eu acum pe toate, dar sunt destule care ar putea fi puse pe târnăcoape. Totuși nu știu dacă pe târnăcopul de tier 1, pentru că de asta există 4 feluri de târnăcoape. Revenind la idee, ce face un ore miner de genul ăsta? Dacă am avea noi, spre exemplu, niște minereuri de cupru, să zicem, punem unul și punem 3 unul lângă altul. Când acum vedem că târnăcopul strălucește și abilitatea este activată, ok, ciudat, pentru că văd că îmi și ar vrea să le ia și pe astea, deși nu e conectat, nu? Dar uite, așa nu mi le mai detectează. Când sparg pe ăsta normal, se vede că se sparge normal. Când încerc să le sparg pe astea care sunt cumva conectate între ele, o să aplice cumva efectul de vein miner. Deci, acum, fără să țin eu tasta asta care îmi dă highlight, vedem cum ăsta face anumite contururi în jurul tuturor blocurilor ăstora ce sunt detectate de respectivul ore miner. Dar dacă eu opresc asta, se vede că nu mai sunt înconjurate toate și o să mineze doar unul. Dar când e activat, o să-mi facă exact ce spune el, adică să le mineze pe toate. Un concept extrem de ajutător pentru un mod de sine stătător. Adică eu acum, dacă n-aș fi avut instalat Vein Miner-ul, treaba asta ar fi fost extrem de tare. Când folosești abilitățile anumitor upgrade-uri, o să-ți consume mai multă durabilitate. Sau în cazul uneltelor de tier 3 sau 4, o să-ți consume energie. Aba nu mă uite că ăsta are nevoie de Rotten Flesh sau Zahăr la un anume interval de timp sau la un anume număr de blocuri pe care le transformă, chiar nu știu. Dar probabil poate fi automatizat procesul ăsta destul de ușor și posibil și probabil ăsta să fie doar requirement-ul pentru ăsta oare, nu. Requires food, da, cam toate s-ar părea că au nevoie de o anume mâncare. Când vine vorba de automatizarea procesului ăstuia, modul în sine clar are o metodă extrem de bună de a o face. Doar că eu, nefiind atât de informat, o să mă complic un pic cu alt mod, ce l-am descoperit în urmă cu două modpack-uri, mai exact modular routers, care pentru cine știe atunci când am descoperit modul ăsta și ce funcționalitate poate să aibă, am rămas pur și simplu atât de surprins cât de tare e și am făcut aici o
simplă mai complicată automatizare folosindu-mă de 3, ar fi trebuit chiar 4 module rutere, care au ele rețetele nu foarte complicate, 4 iron baruri, 4 iron, un blank module, ce ăsta se face cu niște paper, gold și redstone. În fiecare dintre astea 4 moduluri au ele o interfață de buffer, adică inventar, niște sloturi de upgrade-uri, adică ăstea, și 9 sloturi de module, încât tu poți să-i dai mai multe comenzi unui astfel de modular router. Poți să-i dai să spargă, poți să-l dai să pună blocuri, poți să dai să facă fel și fel de chestii. Doar că eu am vrut să folosesc în felul următor. Un modular router să spargă și un modular router să pună. Încât ăsta are două module pentru a sparge pe fiecare dintre astea două laterale și ăstea ar fi trebuit să aibă câte două module pentru a pune blocuri pe fiecare laterală pe care mi-o doresc eu. Cum se configurează un astfel de modul? Are o interfață nu foarte complicată, din nou atrag atenția despre chestia asta, are un buton aici de help, încât odată ce l-apeși îți deschide o interfață invizibilă și când tu dai hover peste o anumită comandă din inventar, poți să vezi exact ce face respectivul lucru. Încât eu ăsta l-am configurat să poată să spargă doar pe laterala din dreapta și să spargă, nu minereul de cărbune, să spargă pentru a obține primal coal. Pentru că am greșit chestia asta când am făcut prima dată și nu știam exact de ce nu merge, pentru că ăsta, spre exemplu, l-am pus doar așa și nu vrea să meargă. Și, spre exemplu, vedem acum la ăsta. Ăsta automat o să-l detecteze, îl sparge și ăsta de lângă el o să pună din nou un bloc de cărbune ca să fie convertit. Totodată de desubt am mai pus încă un modular router cu un modul încât, odată la ceva timp, pentru că nu știu exact încă cum funcționează Primal Goo ăsta, să dea automat click dreapta cu niște Rotten Flesh încât să-l hrănească. Din nou spun, probabil toate procesele astea puteau fi extrem de ușor sau mai greu automatizate direct prin Just Dire Things, dar am preferat să fac așa. Acum, până să trecem noi la ultima parte din episod, o să cam am eu nevoie de o tonă de Blaze Roduri, deci o să fac eu un data model cu voi, vreau și-o vreo 6 kill-uri. Și cu asta ar trebui să fie gata, am tulit-o, te punem pe tine în Simulation Chamber și acum să sperăm că o să-mi dea cât mai multe Blaze Prediction-uri. În momente ca astea, ce mi-aș dori eu, un sistem inteligent de stocare, dar o să vină și ăla, momentan ne descurcăm cum putem, vreau să ne apucăm puțin așa de power și să fac eu un lucru ce mi l-am propus de cam 2 zile, un generator ce mănâncă lavă și scoate energie. Acum hai să vedem cât de în stare o să fiu eu să-l aduc la un tier cât mai mare pentru a-mi produce cât mai multă energie. Vreo 2 seturi de dielectric rod și uite așa facem masa de crafting mult spus din PAWA, anume Energizing Orb, pentru care o să cam avem noi nevoie de, să fac eu unul, să fac două, cred că o să mă limitez doar la unul, Energizing Rod Starter și vin cu un bloc de fier și un bloc de aur. O să ia ceva, dar ușor, ușor o ajungem și acolo încât să putem produce cabluri și roduri de genul ăsta de energizare mai puternice încât să grăbim procesul. Și avem noi două blocuri de Energized Steel. V-am adus pe voi până la nivelul de Hardened. Acum, zi-mi, te rog eu mult, că merge un pic mai rapid procesul ăsta. Oh, semnificativ mai rapid. Chiar mă speriasem că acum să vezi că o să stau iarăși o tonă, dar pare să că nu. Întrebarea mea e acum, vreau să mă opresc la nivelul de blazing sau să mă duc mai departe? Emeralde încă n-am, dar am diamante. Singurul lucru care mă oprește să fac asta acum e lenea, când știu cât de mult o să trebuiască să stau doar pentru niște nenorocite de microcrafting-uri. O să-mi bag pur și simplu piciorul și o să fac doar nivelul ăsta de thermogenerator până la blazing. Pardon, nu thermogenerator, magmator sau magmator. Ăsta trebuie făcut, ăsta consumă lavă și îți dă energie. Una bucată magmator, doi bucată pompă din mecanism care s-ar face în felul ăsta. Hai să vedem cât de bine o să meargă planul ăsta al meu, aici în Overworld momentan, unde știu eu că am o dită mai balta de lavă lăsată de un meteorit din Applied Energistics. Și eventual, dacă planul ăsta o să funcționeze cum vreau eu, probabil o să facem același sistem la o scală mai mare, direct în Nether, unde știu că am o sursă destul de mare de lavă pe care aș putea să o extrag. Ăsta e bloc sursă de lavă, da. Doar că o mică greșeală am făcut eu în toată ecuația asta. Aveam nevoie de puțină energie sau eventual nu, tocmai cred că dar n-am o găleată, dar pot să-mi fac. Cumva așa poate, punem un laser node aici și magmatorul vieții și dacă iau de aici și bag aici, funcționează? Merge!
Și acum, ca să și înceapă cum trebuie procesul ăsta, venim în felul următor, îi spunem lui ăsta cu un card de energie să extragă cât de mult poate, doar 100? Aparent doar 100 poate. Sau nu, stai, așa, poate să tragă 1.000.000 și apoi pe partea cu pompa să bage toată energia aia. Tu deja îți faci treaba. Și dacă spunem ție un card de primire și ție un card de extragere de lichide, ai să mă... A, de fapt nu, stai că e bine, e bine. Stai că mi-am amintit de încă un concept foarte tare al laser IO-ului pe care îl uitasem. Avem aici opțiunea de a seta partea blocului de unde vrem să tragă un lucru. La modul că putem să-l punem să tragă nu de jos, de deasupra. Și în momentul de față o să tragă lavă de deasupra lui, de unde are și output-ul de lichide. Și în prezent procesul ăsta este complet automatizat, practic ne produce energie până în punctul în care nu o să mai aibă lavă în toată băltoaca asta. N-am gândit eu totuși până la capăt, pentru că aș fi vrut să și transfer energia asta într-un punct, deci mai am nevoie de încă un energy card să-mi bat piciorul. Îi setăm lui ăsta prioritatea de cel puțin 10 și apoi pe partea de deasupra mai venim cu încă un card să introducă energie și pentru că m-am îndurat eu să fac rost de tot ce trebuie pentru un Quantum Entangle Porter, doar pentru că știu că pe termen lung o să-mi fie mai util, pune-l aici, facem un canal cu numele de energie 1, să zicem, și acum ăsta ar trebui să primească energie de la ăsta în momentul în care pompa este umplută. Deci în prezent producem energie și chiar este și mai eficient faptul că am făcut un entangle porter, pentru că în teorie entangle porterul poate să țină infinit spațiu de stocare pentru orice, pentru că nu știu exact cât de mare este limita de canale, dar probabil este nemăsurabilă, și pe fiecare canal pot să țin 102 milioane de EFI sau cât naiba reprezint acolo. Până o să umplu eu atât de multe canale cu energie, o să mai dureze mult și bine. Ei bine, și cu asta o să punem noi capăt aici episodului. Avansuri destul de mari, dar din nou ajung la concluzia că fac o greșeală destul de masivă. Eu mă concentrez pe modul în general, dar în momentul în care o să trebuiască să-mi fac baza, o să am pur și simplu o silă atât de mare să-mi fac baza, pentru că știu cât de multe chestii trebuie aranjate. Deci, neapărat, nu știu dacă până în episodul viitor, dar cât de curând, trebuie să-mi caut un loc fix al bazei, să mă hotărăsc unde mă stabilesc și să decid odată pentru totdeauna unde ce o să vină, ca nu de alta, dar să nu ajung în punctul în care am ajuns și în alte modpack-uri. Astea fiind spuse, eu să sper că v-a plăcut acest episod și dacă v-a plăcut, uitați să lăsați un like. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată, iar eu nu am altceva de spus decât o zi frumoasă în continuare să vă urez. Bye bye!